În proiectul de astăzi vom vorbi despre echiparea unui Ford Mondeo MK5 cu roți de iarnă. În mod normal, acest subiect ar trebui să fie ceva simplu și pus pe repede înainte, însă nu ne-a dat ceva bătăi de cap, am strâns câteva informații și am zis să le punem la dispoziția tuturor celor care au nevoie. În momentul de față, mașina este echipată cu roțile de vară, roți care sunt pe 18 inch și au o lățime de 235 de mm. Din considerente de siguranță, dar și din considerentele prețurilor, am decis să mergem pe o dimensiune mai îngustă, de 215 și mai mică pe 16. Nu am mers la întâmplare, ci am consultat cartea autovehicului unde ne este specificat anvelope opționale 215 cu 60 pe 16. Și pentru că vom avea altfel de anvelope, nu le vom putea monta pe aceleași jante, așa că am decis să alegem un set de jante. Aici avem o largă gamă de jante, fie de tablă, fie de aleaj, însă trebuie să ținem cont neapărat că nu putem pune orice tip de jantă, iar pentru a se potrivi pe autovehiculul respectiv va trebui să știm următoarele dimensiuni: 6,5 ori 16, 5 ori 108, ET50. Nu intrăm în detalii, însă dacă dăm aceste dimensiuni unui dealer de jante, o să ne dea ceea ce trebuie pentru această mașină. Mai departe, aici avem senzori de presiune, sunt comandați de la Ford, sunt cei originali, am căutat în mai multe locuri și acești senzori de presiune variază de la 110 lei până la 200 de lei bucata. Dacă nu vom pune acești senzori, vom avea probleme în sensul că vom avea un martor în bord tot timpul că există o problemă cu presiunea din jante. Cum spuneam, sunt senzori cumpărați direct de la Ford și sunt senzori care nu se pot schimba bateriile din interior, ci trebuie să înlocuiți la 5-6 ani. Aceștia se comportă ca o valvă normală și cei de la vulcanizare o pot monta ca pe orice valvă, iar la finalul montajului ea arată cam așa. Această parte rămâne la interior, iar această parte la exterior. Nu pare a fi alt tip de valvă, ci pur și simplu o valvă normală. Iar dacă nu punem aceste valve speciale care se măsoară presiunea, la un moment dat o să ne apară în bord acest avertisment și de fapt o să apară de fiecare dată când pornim motorul. De îndată ce pornim motorul o să avem acest avertisment. Dacă apăsăm butonul OK din partea stângă a volanului, o să ne rămână activ doar acel mic semn portocaliu în bord și bineînțeles că va reapărea în momentul în care noi pornim mașina. Este de menționat și faptul că jantele trebuie să aibă alte piulițe. Piulițele originale nu se vor potrivi pe noile jante. Acest lucru pot să-l spun și despre janta de rezervă, de tablă. Deci dacă nu avem piulițe, nu putem monta. Aceste piulițe nu se potrivesc. După cum se vede, acelea sunt mai lungi. Iar în urma montajului anvelopei, cam așa arată noua roată în comparație cu vechea roată. Deși ea are altă dimensiune, per total înălțimea mașinii va fi aceeași și putem observa și aici, unde am măsurat înălțimea în mașinii înainte să punem noile jante cu noile anvelope de iarnă și putem observa înălțimea mașinii, iar ulterior, după ce am schimbat roțile de iarnă, am făcut același lucru, măsurând în același loc și am observat aceeași înălțime. Poate 1 mm sau 2 mai jos, datorită faptului că roțile nu cred că erau umflate la presiunea care este trecută în manual. În final, după montaj, cam așa arată autovehiculul cu noile roți de iarnă montate. Setul complet, cum ați văzut, este conținut din 4 jante de aliaj, anvelopele de iarnă pe noua dimensiune și pentru a anula acel avertisment avem și acei senzori de presiune, senzori original de la Ford. Când am plecat cu mașina de pe loc imediat din service, de la vulcanizare, nu am avut nicio eroare în bord, însă, după cum spune și manualul, după ce mergem în jur de 20 de minute cu o viteză mai mare de 40 de km la oră, acest avertisment o să ne apară în bord, cum că este o problemă cu presiunea roților. Acesta este avertismentul, l-am văzut și mai devreme. Pentru a-l anula vom merge să consultăm manualul, mergem la roți și pneuri,
iar odată ajunși aici vom vedea că există ceva specificat de schimbarea jantelor în ceea ce privesc senzorii de presiune și ne spune că trebuie să ne asigurăm că presiunea este cea bună și pentru asta avem în manual ce presiune trebuie să punem. O să mergem la tipul motorului și apoi dimensiunea anvelopei și avem 2,4 cu 2,4 atât pentru față cât și pentru spate. Dacă nu avem manualul la îndemână, aceste informații le putem găsi și pe stâlpul ușii șoferului, sunt exact aceleași informații, deci primul pas trebuie să facem presiunea. Mai departe, în manual spune că trebuie să lăsăm vehiculul să staționeze timp de 20 de minute, după care să facem această resetare. După cum se vede, vom folosi comenzile din partea stângă a volanului și vom merge la Driver Assist, apoi la Tire Pressure și apoi vom merge la Reset. Noi avem aici și ceva codat ulterior în care ar trebui să ne arate presiunea din anvelope, însă dacă ținem apăsat butonul OK când mergem la Reset, acel mic semn galben din bord ne va dispărea și acum dacă mergem la Tire Pressure ar trebui să ne arate presiunea. Ar trebui să menționăm și faptul că la prima resetare a acestui martor nu a funcționat, senzorii nu s-au autocalibrat, însă după a doua încercare, când am făcut exact cum scrie în manual, senzorii s-au auto-resetat. Cam acestea au fost informațiile pentru înlocuirea roților pe 18 de vară cu roți pe 16 de iarnă. Aveți toate informațiile necesare pentru a face acest lucru. Dacă autovehiculul dumneavoastră este prevăzut și cu acei senzori, acum știți ce model să folosiți, iar în legătură cu noile roți putem spune faptul că, deși aspectul poate nu este același, roțile pe 18 montate pe această mașină cu siguranță arată mult mai bine, indiferent de ce model de jantă vom alege pentru roțile de 16, însă putem să confirmăm faptul că mașina nu se comportă mai rău, dacă în vreun fel aceasta se comportă puțin mai bine, pare puțin mai confortabilă, însă am câștigat cu siguranță la capitolul consum. La ultima călătorie făcută cu mașina, în jur de 300 de kilometri, consumul a scăzut, lucru care nu se întâmplase până acum cu roțile pe 18. În final, sperăm că informațiile vă vor fi utile, iar până data viitoare, când vă vom aștepta din nou, poate și cu alte proiecte interesante pe canalul nostru, vă dorim toate cele bune, numai bine și pe curând!